Dialog privind Găgăuzia. Vinurile tradiționale a găgăuzilor. Vinul face parte din cultura poporului găgăuz. În secolul XIX, când s-au așezat cu traiul în Basarabia, găgăuzii au continuat să se ocupe de vinificație pe pământurile fertile ale Bugeacului. Anumite tradiții au fost preluate și de la populația locală, iar cele mai populare soiuri de struguri pe care îi plantau erau Zaiber și Kuderka. Andrei Mutcoglo, conducătorul Centrului Istoric și Cultural Stepan Topal din Comrat, spune că în mod tradițional găgăuzii produceau câteva tipuri de vin, unul dintre care era Aci-Șarap, un vin amar în care se adăuga pelin. Un alt tip de vin era de ceremonie, produs din sucul din prima presare. Tehnologia de producere a acestuia era una specială. După fermentare se adăuga o porție proaspătă de must. Vinul devenea dulce și avea un gust intens. Acest vin era servit în cazuri speciale, atunci când în casa gospodarilor veneau oaspeți. Dacă moldovenii obișnuiesc să consume așa numitul tulburel, la găgăuzi această tradiție nu se practică. Găgăuzii obișnuiesc să aștepte 40 de zile de maturizare a vinului înainte de consum. Un vin tradițional poate fi servit la începutul lunii noiembrie, când în autonomia găgăuză este marcată Ziua Vinului, la care participă majoritatea vinificatorilor din regiune. Dialog privind Găgăuzia.